A fost odată un om care mergea singur printr-o pădure ciudat de vie. O pădure în care fiecare copac avea o voce, dar nu toate voiau să vorbească. Unii murmurau povești vechi, alții tăceau ca niște bătrâni care au văzut prea multe. Câțiva trosneau din rădăcini, semn că erau pregătiți să plece spre alt cer. Omul căuta un copac sub care să se așeze. Nu voia fructe, nici umbră, nici adăpost de ploaie. Voia doar o prezență, o respirație caldă care să-i spună: rămâi, ești binevenit aici. Și printre toți copacii, ochii i s-au oprit asupra unuia. Cel mai înalt, cel mai frumos, avea trunchiul neted și ramuri care atingeau norii. Părea viu, plin de lumină, dar tăcut. Omul i-a vorbit, cu blândețe la început, cu dor apoi, dar copacul își ținea ramurile strânse, parcă să nu lase nimic să intre. Ba spunea că vântul îl face să tremure, ba că e prea ocupat să dea frunze. Și uneori nu răspundea deloc. Omul a simțit un gol, dar nu a plecat. A simțit un dor, dar nu s-a retras. A simțit respingerea și, în loc să se stingă, și-a spus: poate nu sunt destul, poate trebuie să devin mai bun ca să fiu primit. Așa că a început să dea. A adus apă din râu, a strâns pământ bun, a așezat flori la rădăcina copacului și a pus sufletul în fiecare gest, în fiecare clipă. A sperat că într-o zi copacul îi va spune măcar: te-am văzut. Dar copacul era prins în propriile rădăcini, adânci, grele, încălcite în tăceri și frici. Poate era rănit, poate doar nu-l interesa. Și într-o zi, fără să-și dea seama, omul a obosit, nu de mers, ci de a încerca să fie primit acolo unde ușa era închisă. S-a așezat pe o buturugă, a privit în jur și a văzut altceva. Pădurea era plină de viață. Un copac mic își lăsa frunzele să-i atingă umerii. Altul, bătrân, îi șoptea amintiri despre ploi și răsărituri. Și altul, mai tăcut, îi oferea umbră fără să ceară nimic în schimb. Atunci a înțeles că durerea lui nu venea din respingere, ci din lupta de a fi văzut acolo unde nu era lumină. A lăsat jos găleata cu apă, florile, dorința. A zâmbit, nu din mândrie, ci din pace, pentru că sunt locuri în care nu ești chemat să lupți, ci să înveți să te oprești, să nu mai aduci apă acolo unde nu e sete, să nu mai dovedești nimic acolo unde nimeni nu privește și poate exact acolo unde încetezi să insiști, începi pentru prima dată să existi.